prebiților, și în această dimineață se cade și este bine și frumos să-L onorăm pe Dumnezeu și să-L cinstim, spunând din inimă binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Domnul Iisus Hristos și Duhul Sfânt în veci. Amin. Amin. La această zi de sărbătoare îi mulțumim lui Dumnezeu că până aici ne-a ajutat pe toți în mod special pe dumneavoastră. Pentru că este o zi de bucurie, o zi de veselie, o zi în care poporul Domnului se veselește în casa Domnului. Aș dori să vă salutăm din partea Domnului cu cuvântul Domnului și a Bisericii de Dumnezeu din Torino, cu versetul 14 din capitolul 7 de la Eclesiastru, primul rând, dacă vreți, sau prima parte a versetului. În ziua fericirii, fii fericit și Domnul să vă binecuvânteze. E o zi de fericire, e o zi de bucurie. Frații au povestit despre cei 10 ani care s-au scurs și în câteva cuvinte au încercat să prezinte momentele prin care s-a trecut și au trecut ei împreună cu dumneavoastră. Dar nu uitați, în fiecare acești 10 ani, în fiecare zi, bunătatea Domnului s-a înnoit pentru fiecare dintre noi. Și pentru aceasta se cade să zicem lăudat să fie Domnul. Amin. Îndurarea Domnului n-a ajuns la capăt și iată-ne că am ajuns ziua aceasta, după 10 ani, să fim din nou împreună, să fiți toți împreună, dar în prezența Domnului Iisus Hristos. Pentru că aici este casa Domnului. Aici este cuvântul Domnului. Și aici este prezent Dumnezeu și prin Duhul Sfânt El lucrează. Glorie Domnului! Și suntem în locul acesta să-L onorăm pe Dumnezeu și să-L cinstim pe Dumnezeu. Și David, într-o prejurare, Psalmul 18, versetul 46, spune următoarele: trăiască Domnul! Amin. Și împreună cu David putem spune și noi astăzi plini de bucurie: trăiască Domnul! Amin. Și binecuvântată să fie stânca mântuirii mele, în veci să fie binecuvântat Domnul. Amin. Vedeți dumneavoastră, la această zi de sărbătoare, frații au vorbit mult din trecut. Din trecut putem vorbi mult, despre viitor prea puțin, decât așteptăm să vină Domnul. Dar până vine Domnul avem o menire, avem o chemare și avem o sarcină. Să ne ajute Domnul să o ducem cu bucurie la îndeplinire. Unul din cuvintele Domnului pe care le-a rostit Apostolul Pavel și călăuzirea Duhului Sfânt în epistola sa, spune următoarele: nu părăsiți adunarea voastră, cum au unii obicei. Țineți minte pentru viitor. De trecut nu pot să vă spun prea multe, că am trăit foarte puțin într-o părtășie mai apropiată doar cu fratele Sorin. Dar pot să spun ceva din trecut. Dacă fratele Sorin a prezentat lucrurile așa cum au fost, aproximativ în linii mari și foarte scurt, vreau să vă spun că a fost un moment în care am avut o discuție cu fratele Sorin, cât și prin fratele Păstor Marius, am transmis câteva lucruri în ce privește lucrarea Domnului de aici, pentru corectare. Și fratele Sorin n-a zis nu te iau în seamă, nu a întors spatele, a ascultat și în scurgerea timpului și fratele Păstor Marius și fratele Sorin au confirmat că lucrurile s-au remediat și mulțumesc Domnului pentru aceasta. Fie binecuvântarea Domnului peste dumneavoastră și peste slujitorii din loc. Și acum, preobiților, vă invit să deschideți Scripturile, așa cum stați pe bănci, pe scaune, și să citim în Cartea Domnului, în Epistola lui Iuda, câteva versete, pagina biblică 1204. Citeți primele 3 versete. Iuda, rob al lui Iisus Hristos și fratele lui Iacov, către cei chemați care sunt iubiți în Dumnezeu Tatăl și păstrați pentru Iisus Hristos, și punem în paranteză pentru cei de la Castelfranco. Îndurarea, pacea și dragostea să vă fie înmulțite. Amin. Prea iubiților, pe când căutam cu tot din adinsul să vă scriu despre mântuirea noastră de obște, m-am văzut silit să vă scriu ca să vă îndemn, să luptați pentru credința care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Amin. Au fost 10 ani în care am înțeles din ceea ce fratele Sorin a prezentat că ați trecut prin încercări, prin necazuri, dar prin toate acestea, numele Domnului Iisus Hristos ați ieșit mai mult decât biruitori. Lăudați să fie Domnul! Dar nu este suficient. Ați avut biruințe și binecuvântări, fie materiale, fie cerești, spirituale, dar nu este suficient, preobiților. Când privim în Vechiul Testament, în vremurile străvechi, observăm că omul lui Dumnezeu Moise
a fost rânduit de Dumnezeu să scoată poporul Israel din ținutul Gosen. S-a folosit Dumnezeu de omul acesta, l-a pus ca lider acestei națiuni și au plecat din Gosen spre țara Canaanului. Ca să poată pleca din Gosen, a trebuit să treacă peste egipteni 10 urgii pe care evreii doar au stat cu mâinile încrucișate și le-au privit fără să-i atingă. Au plecat apoi după cele 10 urgii spre țara Canaanului și după 3 zile au ajuns la Marea Roșie. Și acolo au ajuns la strâmtorare, la probleme, la încercare, la negare. Moise strigă către Domnul și se deschide Marea Roșie în două și poporul trece. Și au văzut atâtea minuni. Au intrat în pustie să meargă spre țara Canaanului și au avut nevoie de apă și li s-a dat apă. Au avut nevoie de pâine, li s-a dat pâine. Au cerut carne și li s-a dat carne. Și au avut parte de minunile și lucrările lui Dumnezeu într-un tip deosebit. Da. Dar știți că aici, în cuvântul Domnului, în versetul 5, spune următoarele în Iuda. Vreau să vă aduc aminte, nouă astăzi aici, Iuda spune, vreau să vă aduc aminte, măcar că știți odată pentru totdeauna toate aceste lucruri, că Domnul, după ce a izbăvit pe poporul său din țara Egiptului, în urmă a nimicit pe cei ce nu au crezut. Dragii mei, sunt 10 ani de când s-a deschis această casă de rugăciune sau un locaș unde poporul Domnului s-a strâns și unde Domnul a dat binecuvântare și oamenii au avut posibilitate să vadă harul și bunătatea lui Dumnezeu, să vadă minunile lui Dumnezeu, să vadă bogăția semnelor lui Dumnezeu în viața fiecăruia sau în sânul bisericii. Dar nu uitați un lucru, într-o vreme ca aceasta suntem chemați cu toți împreună să luptăm în continuare pentru credința dată Sfinților odată pentru totdeauna și Domnul să ne ajute la aceasta. Trăim într-o vreme în care oamenii negă existența lui Dumnezeu. Trăim într-o lume în care oamenii l-au scos pe Dumnezeu din școală, ca copiii noștri sau nepoții noștri să nu mai audă de Dumnezeu. Se luptă să-L scoată pe Dumnezeu din conștiința și din inima omului, ca omul să trăiască fără Dumnezeu. Și cei din New York, de unde se zice Marea Americă, țara de vis pentru mulți, de acolo s-au organizat multe asociații care strigă în gura mare, noi putem fi buni și fără Dumnezeu. Și oamenii de știință, handicapați fizic și zic ei că sunt totuși de știință, au ajuns să zică nu Dumnezeu a creat Universul. Într-o vreme ca aceasta, Biserica Domnului din locul acesta este chemată să fie o cetate pe munte, dar care să lumineze și să țină sus standardul credinței a Evangheliei, credința în Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care a venit pe pământul acesta să mântuiască pe cei păcătoși, despre care Pavel spunea și pot să spun ca și el, dintre care cei dintâi sunt eu, mântuit, slăvit să fie numele Domnului. Prea iubiților, într-o vreme când oamenii nu mai vor să creadă în Dumnezeu, într-o vreme în care oamenii nu mai vor să audă de Dumnezeu, țineți minte, luptați pentru credința aceasta dată Sfinților, dată pentru totdeauna. Spune Scriptura, cel neprihănit va trăi prin credință. La orizont se anunță vremuri grele și strâmtorări mari. Deși avem mâncare, deși avem casă, deși avem mașină, deși avem câte avem posesiuni materiale, nu uitați un lucru, trăim într-un mare pericol. Și de la Darwin încoace, omul care a promovat această idee a evoluționismului, oamenii s-au depărtat tot mai mult și tot mai mult de Dumnezeu și au refuzat și refuză în continuare să mai creadă în Dumnezeu și îl dau la o parte. Nu aruncați în vremea aceasta cuvântul Domnului înapoi a voastră, ba dimpotrivă, ridicați-l la cel mai înalt în rang, ca oamenii să vadă lumina, să se întoarcă la pocăință și să recunoască că Dumnezeu este Creatorul care iubește sufletele noastre și ne-a oferit în dar și fără plată o mântuire veșnică care se numește Domnul Iisus Hristos, viața, slăvit să fie numele. Fratele Sorin aminte aici slujitorul local despre acele vremuri în care Neemia se străduia să zidească și să construiască cetatea Ierusalimului. E adevărat că se lucra din greu.
Au avut potrivnici, cum sunt și acum potrivnici, dar a fost nevoie să pună mâna pe arme. A fost nevoie să lucreze înarmați. De aceea, preiubiților, este important într-o vreme ca aceasta să muncim, dar să fim încinși cu sabia, să avem sulița și scutul cu noi și Domnul ne va da biruință și izbăvire. Numele Domnului să fie binecuvântat. Citim în cuvântul Domnului la Filipeni, în capitolul 1, versetul 27, următoarele lucruri. Cuvinte pentru noi care în vremea aceasta suntem chemați să le punem în practică. Filipeni, capitolul 1, versetul 27. Numai voi cei din Castelul Franco, purtați-vă într-un chip vrednic de Evanghelia lui Hristos, pentru ca fie că voi veni să vă văd, fie că voi rămâne departe de voi, să aud despre voi că rămâneți tari, Domnul să vă ajute, în același Duh, adică în unitate, nu în aceleași Duhuri, fiecare cu ideea lui. Citim mai departe. Și că luptați cu un suflet, iar în unitate, pentru credința Evangheliei. Cine mai luptă astăzi pentru credința Evangheliei? În unitate, într-un Duh, într-un suflet. Biserica Domnului Iisus luptă. Chiar dacă unul sau altul refuză și este printre noi sau nu vine sau când vrea vine. Biserica Domnului Iisus Hristos, care este pe fața pământului, ea luptă ca biserică locală de aici, din Castela Franco, prea iubiților, fiți oameni care să luptați pentru credința Evangheliei și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Iacov, fratele Domnului, în scrierile sale spune așa: și dragii cred și se înfioară în vremea noastră, așa de grea care trăim, oamenii au coborât sub nivelul acestor demoni. Nu mai cred. Nici nu se mai înfioară. Ba dimpotrivă, caută să aducă argumente că nu există Dumnezeu. Preiubiților, luptați pentru credința Evangheliei și Dumnezeu să binecuvânteze lupta voastră. Citim în cuvântul Domnului, omul lui Dumnezeu, Apostolul Pavel, spune câteva cuvinte, și pentru că sunteți și o biserică tânără, nu sunt din aceea de 80 de ani, de 90 de ani, frați în vârstă, spune către Timotei următoarele în capitolul 1, versetul 18. Porunca pe care ți-o dau, fiule Timotei, după prorociile făcute mai înainte despre tine, este ca prin ele să te lupți lupta cea bună și să păstrezi credința. Doamne, ajută-ne! Aici spune cuvântul Domnului: și un cuget curat pe care unii l-au pierdut și au căzut din credință. Preiubiților, în locul acesta, în casele noastre și pe unde umblăm, trebuie să se vadă în viața noastră credința în Domnul Iisus Hristos și în Evanghelie. Ca să se vadă credința și să o păstrăm în inimă, avem nevoie de un cuget curat. De aceea să ne ajute Domnul totdeauna să ne silim, cum spune Apostolul Pavel, mă silesc totdeauna înaintea lui Dumnezeu și apoi înaintea oamenilor să am un cuget curat. Pentru că acolo unde este un cuget curat, poate să rămână o credință curată și sfântă în inima unui Sfânt și Dumnezeu să ne ajute. Omul lui Dumnezeu, Apostolul Pavel, când vorbește despre lucrurile acestea, el mai spune lui Timotei în versetul 12 din capitolul 6: luptă-te! Lupta cea bună a credinței! Nu sta degeaba! Nu dormi! După ce ai văzut minuni, după ce ai văzut semne, de ce să nu și moștenești împărăția lui Dumnezeu? Citeam în cuvântul Domnului, dacă Domnul a nimicit pe cei ce n-au crezut. Este foarte surprinzător că a fost un moment în viața lui Moise, omul chemat de Dumnezeu, alesul lui Dumnezeu care a vorbit cu Domnul gură către gură. A fost un moment în viața lui în care a greșit înaintea Domnului și pentru prima dată Domnul îi spune: n-ai să intri în țara promisă, n-ai să intri în țara Canaanului pentru că a greșit odată. Și citim în cuvântul Domnului la Numeri, capitolul 20, următoarele lucruri. Și vă rog, fiți atenți cu credința. Poetul unei poezii spune așa: cu credința, cum mai stai?
Duhul Sfânt ce crezi în ai, ori frate nu crezi în plânsul, dar să știi că vine plânsul. Ani de zile poate ai stat în zadarul pomuscat. Azi dă-ți seama, dragă frate, că e timp de libertate. Să ne întoarcem, dragă frate, de pe drumul rătăcit din apus spre răsărit, unde este Domnul Iisus. Și citim în Cartea Domnului, la nume în capitolul 20, știți dumneavoastră ce s-a întâmplat acolo la apele Meriba, cum poporul cerea iară apă pentru a doua oară, și spune cuvântul Domnului în versetul 10. Moise și Aron au chemat adunarea înaintea stâncii. Veniți aici, toți în față, înaintea stâncii, haideți, am să vă arătăm ceva. Ascultați răzvrătiților, a zis Moise. Vom putea noi oare să vă scoatem apă din stânca aceasta? Și toți stăteau și priveau. Și spune mai departe, apoi Moise a ridicat mâna, a lovit stânca de 2 ori cu toiagul și a ieșit apă din belșug, așa încât a băut și adunarea și au băut și mitele. Și poporul s-a bucurat. S-a bucurat de semnul acesta. Au băut, s-au săturat copilașii cei mici, oamenii cei mari și cei vârstnici. Au băut până și animalele și a fost bucurie. Dar Moise nu. Pentru că spune aici cuvântul Domnului, atunci Domnul a zis lui Moise. Fraților și surorilor, când se realizează una din lucrările lui Dumnezeu, din minunile lui Dumnezeu, Domnul totdeauna vorbește, imediat după minunea aceea. Și ascultați ce spune lui Moise. Pentru că n-ați crezut în mine ca să mă sfințiți, Moise și Aron. Nu voi veți duce adunarea aceasta în țara pe care o dau. De ce? De ce să nu intre Moise și Aron în ea? Pentru că nu au crezut. Odată, surorilor, odată. Știți dumneavoastră cât de greu i-a fost lui Moise să audă cuvintele acestea? În Cartea Deuteronom, la capitolul 3, omul lui Dumnezeu, Moise stă înaintea Domnului și se roagă. Noi de atâtea ori greșim, de atâtea ori păcătuim, de atâtea ori ne pătăm cugetul, de atâtea ori ne murdărim mâinile, de atâtea ori ne pătăm hainele albele mântuirii și venim și ne mărturisim și zicem, Doamne, ai milă de noi, mai iartă-ne odată, mai spală-ne în sângele Tău, vrem să intrăm în țara promisă. Dar Moise merge în rugăciune înaintea Domnului și spune aici, în versetul 24, Stăpâne, Doamne, versetul 23, 25, lasă-mă, te rog, să trec și să văd țara aceea bună, de dincolo de Iordan, munții aceia frumoși și Libanul. Auziți cum se roagă Moise? Omul care odată l-a cinstit pe Dumnezeu și n-a crezut odată a făcut-o în fața poporului și Domnul i-a zis, nu voi veți duce poporul în țara Canaan. Nu o să intrați acolo, pentru că odată n-au crezut ei doi. Pentru că odată Moise n-a crezut. Și Domnul i-a spus, pentru că n-ați crezut, prea iubiților, într-o vreme când nimeni nu mai vrea să creadă în Dumnezeu, nimeni nu mai vrea să creadă în jertfa din Calvar, nu uitați! Fiți tari în credință și că altădată putem spune și noi ca ucenicii, Doamne, mărește-ne credința! Stăteam de vorbă cu cineva recent în țară și îmi spunea, ai și în față la rugăciune. Încă eram musafir în biserica respectivă, am întrebat, pentru ce cauză vrei să ne rugăm pentru dumneavoastră? Era cu păstorul local și șoptește, nu mai am credință. Încep să-mi pierd credința și nu mai reușesc să cred. Prea iubiților, într-o vreme în care diavolul își seamănă sămânța aceasta mai mult ca oricând a necredinței, nu uitați, păstrați credința, luptați pentru credință, căci fără de credință nu vom intra niciodată în Împărăția lui Dumnezeu. E cu neputință să intrăm să vedem fața lui Dumnezeu. Și Moise se roagă, lasă-mă, te rog, Doamne, lasă-mă să văd țara aceea. Versetul 26, dar Domnul s-a mâniat pe mine din pricina voastră
Și nu m-a ascultat. Și au zis ce zice Domnul. Domnul mi-a zis, destul, nu îmi mai vorbi de lucrul acesta. Câtă durere inima lui Moise. Toți erau veseli, toți se bucurau. Avem apă din belșug și nu vom muri. Și au pus burdufurile, au băut pe săturate, au pus oala să-și fiarbă ciorba. Dar Moise stă înaintea Domnului și spune, lasă-mă, te rog, să văd țara. Te rog, Doamne, e odată, Doamne, e adevărat, e drept, am păcătuit. Odată nu te-am crezut, dar te rog, lasă-mă să văd. Și Domnul îi spune, destul, destul, destul cu necredința prea iubiților. Un poet al unei cântări spune așa, Duhul necredinței este o mireasma celui rău, ca să alunge și să strice lucrarea lui Dumnezeu. Deci rămâne să ne întoarcem la credința cea dintâi și atunci avem pace și ar multe bucurii, Doamne, revarsă-le. Și ca să avem parte de bucuriile cerești, ca să avem parte de pace, de har, de zidire sufletească, cum citea fratele Emil, și ca să ne putem înmulți cu ajutorul Duhului Sfânt, e nevoie ca în vremea aceasta Biserica Domnului să stea tare în credință. Părinții noștri în țară ne-au învățat o cântare veche, cu ajutorul Domnului și sprijinul fraților din Ebenezer am reactualizat-o în Biserica din Torino. Credința mea eu o zidesc pe cuvântul Sfânt și Ceresc. Altceva trece ca spuma, dar cuvântul Evanghelia în veci va sta glorie Domnului. Preiubiților, credința noastră să o bazăm pe Scriptură, nu pe filozofie, nu pe ceea ce spun oamenii, nu pe ceea ce afirmă ateii. Noi ne bazăm credința pe cuvântul Domnului, un cuvânt încercat, experimentat, și am experimentat noi înșine lucrul acesta. În primul rând, mântuirea lui Dumnezeu, iertarea de păcate, bucuria mântuirii în viața noastră și apoi toate celelalte rând, fie o vindecare, fie un semn, fie o minune. Dumnezeu ne-a făcut parte de harul acesta să le vedem. De aceea, rămâneți tari în credință și Dumnezeu să vă ajute. Omul lui Dumnezeu Pavel vorbește la Timotei și mai spune câteva lucruri. În capitolul 2, el spune în dreptul lui, în 2 Timotei, scuzați, în capitolul 4, el în dreptul lui spune următoarele. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, virgulă, am păzit credința. Iubiților, dacă vreți într-adevăr să primim o cunună, nu-i suficient să alergăm, nu-i suficient să ne luptăm, ci trebuie să păzim credința, să luptăm pentru credință. Și zic Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Ne întoarcem înapoi la acest cuvânt al Domnului pe care Iuda l-a spus și pe care el l-a scris. Vă îndemn să vă luptați pentru credința care a fost dată odată Sfinților pentru totdeauna. Credința aceasta ne-a fost dăruită. Noi putem să o avem în viața noastră. Domnul nu ne-o ia înapoi. Credința Domnului nu ne-o ia. Dacă am avut parte de ea, El ne oferă, ne omărește, ne dă mai multă dacă vreți. Ceea ce ne poate face pe noi să nu mai avem credință, dragii mei, este cugetul, în primul rând. Citeam înainte la Timotei. Cei ce nu mai aveau un cuget curat au ieșit, au părăsit credința. A doilea rând, este o inimă rea și necredincioasă, care ne departe de Dumnezeul credinței. El este un Dumnezeu credincios și în El toate făgăduințele sunt da. Și dacă El a făgăduit pentru sufletele noastre că a pregătit un loc, El spune în Evanghelia după Ioan, aveți credință în Dumnezeu. Aveți credință în mine, a zis Domnul Iisus. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri, dar Domnul nu vrea să fim în alea multe. El spune, v-am pregătit un loc în locașurile alea multe. Este un loc, acolo unde sunt eu,
să fiți și voi. Nu împrăștiați în celelalte multe. Acolo unde este Domnul Iisus și unde este Domnul Iisus, este rai, este viață, este veșnicie cu Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. De aceea, preiubiților, țineți cu tărie ce ați primit, credința aceasta sfântă, dată Sfinților odată pentru totdeauna. Cineva tot în țară spunea următoarele lucruri. Băi, fraților, ce tot predicați voi de la Amboane și îmi spunea și mie, ce tot vorbiți acolo de vindecări, de minuni? Ce tot ne spui de lucrurile acestea, nu le-am văzut și trecuseră ani de zile. Am avut o discuție puțin mai aspră cu el, pentru că era unul care este în conducerea bisericii, în comitet, și aș vrea să nu uitați un lucru. Credința trebuie să pornească de la noi spre alții. Și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Spune cuvântul Domnului aici câteva lucruri. În versetul 20, trecând peste lucrurile acestea puțin mai repede. Țineți minte, nu părăsiți adunarea voastră cum au unii obicei. 2. Țineți minte, luptați pentru credința Evangheliei. Luptați lupta cea bună a credinței. Păstrați credința și un cuget curat, ca să nu fiți scoși afară, să nu pățim ca Moise, numai să ne gândim la împărăție și să rămânem afară. Și apoi, în versetul 20 spune așa, dar voi, preiubiților, unii au fost nimiciți, sau invit oameni batjocoritori, oameni care nu credeau în Dumnezeu, care spun și acum, când va veni Iisus, că nu o să vină niciodată, vine. E mai aproape ca oricând. Dar voi, preiubiților, zidiți-vă sufletește pe credința voastră. Lucrarea pe care dorim de astăzi încolo să o aveți în vedere este zidirea dumneavoastră, nu dărâmare, nu surpare, nu neînțelegere, nu dezbinări. Fiți un duh, fiți un suflet, luptați pentru credința Evangheliei și zidiți-vă sufletește, întăriți-vă, îmbărbătați-vă pe credința voastră. Și citim mai departe, prea sfântă, rugați-vă a doilea lucru, prin Duhul Sfânt. Doamne, ajută-ne! A treilea, țineți-vă în dragostea lui Dumnezeu și așteptați îndurarea Domnului nostru Iisus Hristos pentru viața veșnică. Doamne, ajută-ne! Preiubiților, nu-i greu de ținut minte. Nu părăsiți adunarea. Luptați pentru credință, păstrați credința. Apoi, zidiți-vă sufletește pe credința voastră prea sfântă. Totdeauna când te întâlnești cu fratele, totdeauna când te întâlnești cu sora, caută să aduci un cuvânt din Scriptură de încurajare, de îmbărbătare, de zidire. Apoi, timpul de rugăciune. Nu-l pierdeți, nu-l irosiți. Învățați-vă să vă rugați. S-a dus oameni ucenicii la Domnul Iisus și a spus unul dintre ei, învață-ne să ne rugăm. Învață-ne să ne rugăm. Ioan a învățat pe a lui, Doamne, învață-ne și pe noi. Și a învățat Domnul Iisus aceea rugăciune domnească sau împărătească. Și începe rugăciunea, Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, e frumos. Apoi, vie împărăția Ta. În rugăciunile noastre, noi trebuie să chemăm venirea Domnului, venirea împărăției lui Dumnezeu. Și apoi mai spune, facă-se voia Ta, Doamne, aici, în locul acesta, în viața mea, în viața familiei, în casa Ta de rugăciune, în biserică, facă-se voia Ta, precum în cer la Tine, așa să fie și la Castelfranco, în biserica Domnului. Și apoi spune Scriptura, rugați-vă prin Duhul Sfânt, lăsați ca Duhul Sfânt să fie acela care să mijlocească cu suspine negrăite, pentru că atunci când trecem prin slăbiciuni, spune Pavel, noi nu mai știm să ne rugăm, nu știm nici cum să ne rugăm, dar Duhul mijlocește cu suspine negrăite. De aceea Biserica Domnului, mai mult ca oricând în vremea aceasta,
are nevoie de Duhul Sfânt. Dumnezeu să ne umple inimile de Duhul Sfânt și de viață. În toată Scriptura n-am găsit scris decât că Duhul Sfânt e călăuzitorul. Altul nu mai este. De aceea Dumnezeu să binecuvânteze sufletele voastre, să vă umple de Duhul Sfânt, să vă învețe cum să vă rugați și apoi să vă călăuzească El, Duhul Sfânt. Ceea ce rămâne în continuare, țineți-vă! Asta înseamnă că iau pe fratele Sorin, iau pe fratele, sora, pe cealaltă și ne ținem în dragoste, nu ne lăsăm, nu ne lovim, nu ne jignim. Ne comportăm ca fia lui Dumnezeu, Psalmul 29 spune, fia lui Dumnezeu, dați Domnului slavă și cinste. Domnul privește spre noi și ne spune, fia lui Dumnezeu, dați Domnului. Dacă El ne socotește fia lui Dumnezeu, noi unul cu celălalt, cum ne socotim? Dacă ne socotim tot fia lui Dumnezeu, ne ținem în dragoste, ne ținem în unitate, ne ținem și ne luptăm pentru credința sfântă, ne luptăm în rugăciune, ne luptăm să ne zidim unii pe alții și astfel Dumnezeu dă binecuvântare ca în ziua răcării sale pe norii cerului, când se va auzi strigarea și trâmbița lui Dumnezeu și glasul lui Arhanghel și se va auzi strigarea pentru mireasă, să ne putem lua zborul ca porumbei spre porumbar și să-L întâlnim pe Domnul. Până atunci, nu uitați, nu părăsiți adunarea. Până atunci, nu uitați, luptați pentru credință într-o lume de credinței. Și până atunci, dragii mei, zidiți-vă sufletește. Până atunci, rugați-vă prin Duhul, țineți-vă în dragoste și când va veni Domnul să spună și pentru fiecare de aici în parte, vino slugă bună, intră în bucuria Stăpânului. Doamne, ajută la aceasta. Amin. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amin. Mulțumim, Domnule, pentru ziua aceasta iubită, sărbătoare de aducere aminte și mă alături bucuriei voastre. Mulțumim lui Dumnezeu că până aici Domnul ne-a ajutat și a fost bună. Slăvit să fie Domnul. Amin. Să nu părăsim adunarea noastră cum au unii obicei, ci să ne îndemnăm unii pe alții și cu atât mai mult cu cât vedeți că ziua se apropie. Să ne îndemnăm unii pe alții și cu atât mai mult cu cât vedeți că ziua se apropie. Dacă în anul 2000 noi puteam spune venirea Domnului este mai aproape, astăzi în 2010 vedem că este cu mult mai aproape. Dar aici îmi place când pune Apostolul Pavel accentul, nu cu cât este mai aproape, cu cât vedeți că ziua Domnului este mai aproape. Adică, cu cât ochii mei sunt mai deschiși și cu cât văd și îmi dau seama și realizez faptul că Domnul este aproape, mă străduiesc să fiu prezent în casa Domnului, să-L slujesc pe Domnul și să aștept pe Domnul în o inimă curată. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Mă rog în această zi ca Dumnezeu să vă binecuvânteze ochii voștri. Să vedeți că Domnul este aproape. Să vedeți că venirea Domnului este aproape astăzi, mai aproape decât ieri. Astăzi, în 2010, mai aproape decât în anul 2000. Și doresc binecuvântarea Domnului să fie peste voi. Să ne îndemnăm unii pe alții. Singurul îndemn care aș vrea să vi-l dau în această dimineață este, tocmai fiindcă timpul este pe sfârșit, este ceea ce vă doresc întotdeauna, punctualitate în casa lui Dumnezeu. Îmi place să se înceapă la timp programul și să se termine la timp. De aceea n-aș vrea să fiu lung, aș vrea, că s-a cerut să facem o rugăciune. Aș dori ca Dumnezeu să vă binecuvânteze întotdeauna, să știți timpul care îl dedicăm lui Dumnezeu, să-i dedicăm lui Dumnezeu în întregime și Dumnezeu să ne binecuvânteze. E o rugăciune specială care fratele Sorin a solicitat să o facem, noi ca slujitori ai Domnului, pentru Biserica Domnului de aici. Poate nu s-a făcut niciodată, o facem acum. O să-i rugăm pe membrii bisericii, toți membrii bisericii să iasă în față pe culoar împreună cu frații slujitori. Ne vom ruga în mod special pentru ei. Nu să fie ceilalți prieteni, vor rămâne pe scaune. Ne vom ruga Domnului ca Dumnezeu să binecuvânteze biserica aceasta cu unitate. Ca Domnul să deschidă ochii să vedem că venirea Domnului este aproape. Să ne unească Domnul în rugăciunea noastră, în dragostea noastră, să fim una și Dumnezeu să ne binecuvânteze și în credința noastră să fim una. De aceea vă invit să ne ridicăm înaintea Domnului cu un verset din cântare. Apoi invităm în timpul acestui verset de cântare și refrenul toți membrii bisericii să iasă aici în față, în așa fel încât să putem trece pe lângă ei, să ne rugăm Domnului pentru ei și ne rugăm Dumnezeu să vă însoțească pe fiecare dintre voi și binecuvântarea Domnului să fie în continuare peste Biserica Domnului din Castelfranco. Amin.
Haideți să cântăm cântarea potrivită cu subiectul de această zi, credința, care este harfa mică de la 577. Haideți mai față, haideți surorile, alunși mai. Haideți, toți membrii bisericii, Domnul să vă binecuvinteze. Ne rugăm pentru toți, nu numai pentru membrii bisericii, dar în mod special. Dacă noi, la deschidere de biserici, dedicăm localurile, vrem să ne rededicăm. Este un pasaj în Scriptură, în Romani, capitolul 12, este un antet acolo, predarea în slujba Domnului. Vrem din nou să dedicăm și să ne predăm Domnului ca și biserică și Domnul să ne binecuvinteze. Profit de faptul că sunt frații slujitori aici din Italia, echipa care slujește Domnului pentru noi și stă înaintea lui Dumnezeu și sunt la dispoziția bisericilor. Domnul să-i binecuvinteze. Ne rugăm și noi în Duhul nostru pentru ei. Dar astăzi, profit de această ocazie ca ei să se roage pentru biserica din Castelfranco, pentru frații și surorile de aici. Domnul să binecuvinteze lucrarea și să ne întâlnească pe toți în harul Lui. Amin. Fraților, credința noastră s-o păzim, de drumul păcii să nu rătăcim, de pe calea sfântă să nu dăm înapoi, dacă Domnul ți-o vrea să bată cu noi. Suntem gata să ne jertfim pentru Domnul Iisus să murim, la noastră cetate nu e pe pământ, este sus în cerul, e la sfânt. A noastră cetate nu e pe pământ, este sus în cerul, e la sfânt. Nu este frică de niciun dușman, mergem cu răsneală înspre calea. Pe credința noastră stau neclintiți, cu Avram și Iacov ai noștri părinți. Suntem gata ca să ne jertfim pentru Domnul Iisus să murim, la noastră cetate nu e pe pământ, este sus în cer, e la Tatăl Sfânt. A noastră cetate nu e pe pământ, este sus în cer, e la Tatăl Sfânt. Suntem gata ca să ne jertfim pentru Domnul Iisus să murim, la noastră cetate nu e pe pământ, este sus în cer, e la Tatăl Sfânt. A noastră cetate nu e pe pământ, este sus în cer, e la Tatăl Sfânt. Ridicăm capetele la noi. Doamne, te binecuvântăm. Iată, Doamne, suntem aici înaintea Ta. Venim, Doamne, Părinte, binecuvântat Biserica din Castelfranco, Doamne. Îți mulțumim pentru binecuvântările care le-ai revărsat în locul acesta, Doamne. Îți mulțumim pentru binecuvântările care le-ai revărsat peste poporul care s-a adunat acum aici, Doamne. Te rugăm și de aici încolo, mâna Ta cea bună să fie peste ei, Doamne. Să fie peste viața lor și peste slujirea lor, Doamne. Binevintează fiecare familie din biserica aceasta, Doamne.
Binecuvântează, te rugăm, părinții, Doamne, să poată să-ți crească copiii pentru împărăția Ta, Doamne. În lumina cuvântului Tău, în lumina Evangheliei, binecuvântează cu înțelepciune și răbdare, Doamne. Binecuvântează copiii din biserică, Doamne. Ajută-i să fie ascultători de Tine și de părinți, Doamne, să aducă cinste numelui Tău și familiilor lor și bisericii Tale, Doamne. Binecuvântează tinerii din locul acesta, Doamne. Ajută-i să-ți păstreze curată cărarea din pământul acesta, Doamne. Te rog, Doamne, să binecuvântezi slujitorii din locul acesta, Doamne. Să-i umple cu Duhul Sfânt, cu putere, Doamne, să poată propovădui Evanghelia, Doamne, să poată să fie unși în lucrarea Ta cu Duhul Tău, Doamne. Lasă-te rugăm binecuvântarea Ta peste ei, Doamne. Binecuvântează și musafirii casei Tale de aici, Doamne. Și pe cei care au intrat de prima dată în locul acesta și cei care vor veni aici, Doamne, să vadă că într-adevăr Tu ești Dumnezeu în locul acesta. Cu adevărat Tu vorbești, Doamne, Tu descoperi tainele inimii, Doamne. Te rugăm, binecuvântează în continuare în locul acesta. Binecuvântează în continuare adunarea aceasta, biserica să se adună aici, Doamne. Harul Tău să-i însoțească, Doamne. Ascultă rugăciunile bisericii, Doamne. Ascultă dorințele inimii lor care le aduc înaintea Ta, Doamne. Unește-i în continuare în dragostea Ta. Unește-i în credință, Doamne. Ajută-i, Doamne, să Te slujească pe Tine, Doamne. Binecuvântează în orice lucrare bună, Doamne. Ca tot ce încep să ducă la bun sfârșit, Doamne. Binecuvântează și fii cu ei, Doamne. Fă biserica aceasta să fie o lumină, să fie o mărturie vie pentru cei din jurul lor, Doamne. Lasă binecuvântarea Ta peste ei, ca prin ei Tu, Doamne, să vorbești, ca prin ei Tu, Doamne, să lucrezi, ca prin ei, Doamne, să-ți arăți dragostea Ta, Doamne. Te rog în numele Domnului Iisus, lasă binecuvântarea Ta peste biserica din locul acesta. Rămâi în continuare cu noi, rămâi cu ei, Doamne, rămâi cu poporul Tău ales. Te rugăm, Doamne, și în această zi, vină mai curând. Așteptăm împărăția Ta, așteptăm ziua când ne vei chema pe noi în cerul. Doamne, fă ca toți cei din biserica aceasta să fie nelipsiți, să nu lipsească niciunul la marele apel care îl vei face în ziua aceea, și vrem să fim cu toții în împărăția Ta, în slava Ta, Doamne. Ajută-ne să ne pregătim pentru ziua aceea. Ajută-ne, Doamne, să fim gata întotdeauna pentru ziua aceea. Noi, biserica Ta de aici, biserica de pentru pământul, îți aducem Ție, Doamne, toată slava, toată cinstea, glorie și mărire de acum și în veci. Amin.